fost plăcut surprinsă de acest eveniment, nu mă așteptam să iasă atât de bine și mă bucur că am avut ocazia să îmi pun în practică toate tehnicile învățate pe parcursul acestui workshop. Pe parcursul a 2 zile ați lucrat cu fotografi profesioniști. Care a fost momentul care te-a marcat? Adevărul este că toate momentele m-au marcat, au avut un mare impact asupra cunoștințelor pe care eu nu le țineam până în acel moment. Am învățat foarte multe lucruri și mi-a plăcut cel mai mult momentul în care am putut să le pun și în aplicare, cum ar fi evenimentul în această seară. Ce le-ai recomanda altor pasionați de fotografie în legătură cu evenimentul Photoshooting Days? Eu zic să vă duceți, chiar e foarte interesant și foarte frumos. Pe lângă asta o să cunoașteți oameni noi, pasionați la fel de fotografie ca și voi și chiar o să vă distrați, se merită.